Bună ziua, dragilor! Astăzi este ultima zi de lucrări meseriașilor la Casa Maria. S-au turnat șapele, s-a făcut și paleteria pentru a putea pune ușile. Mai rămân de finisat pe ultima dată, dar atâta cât s-a putut și atâta cât ne-am permis, am reușit să facem. A mai rămas, după cum vă spun, de finisat, dar în mare, eu zic că arată bine. Și bineînțeles că curtea arată ca după război. Dar am ajuns și am început să facem curățenie și așteptăm să putem termina, că vine și sărbătoarea, să nu facem în zi de sărbătoare. Piatra s-a consumat toată, cimentul s-a consumat tot. Am terminat. În general, cam materialele aproape toate sunt terminate. Ce este? Vom depozita ce a mai rămas. Dar în rest, după cum vedeți, acoperișile sunt gata. Și mulțumim Lui Dumnezeu că am reușit să finalizăm și să-și achităm partea de sumă care eram datori față de meseriași. Asta pot spune că mâna pe inimă, că tot mâna lui Dumnezeu a fost. Nu există îndoială, dragii. Aici este camera cealaltă de jos, care s-a turnat și apă și aici. Aici va fi un pic mai mult de muncă. Dar eu zic că șapele astea mi s-au părut tot timpul cel mai mult. Nu au fost șape, mai mult betonat zona. N-a fost doar o simplă șapă, s-a betonat 10-15 cm jos, în anumite locuri și 20, pentru a putea pune ușile. Deci, în mare am terminat. În mare, cam ce am avut propus. Și deci și această terasă, poate cu ajutorul Dumnezeu vom închide ca să putem să ne lărgim în față pentru o sală de mese. Și cumva cred că va trebui să facem ceva și cu scara asta, că nu o să punem pe fără, o păstrăm ca scară de incendiu, cred, cumva. Am podit cumva mai altfel, pentru a mai întări puțin podul. Și am mai folosit blana care era jos. Acoperișul, după cum vedeți, arată bine de la bucătărie. Încet finalizăm cu ajutorul Dumnezeu. Dar am finalizat atâta cât a fost voia de la dânsul. Așa că, dragilor, multe salutări de la Casa Maria. Vă pup!